Salutare, bună găsit la un nou videoclip pe Scrum Mechanic. Astăzi ne jucăm un minigame, un joculeț mai special decât restul. Ne jucăm Raft, în Scrum Mechanic, aparent. Am reușit să-mi craftez un wooden hammer. Ok. Foarte tare, deci acum pot să mă deplasez. Super. O să iau și asta repede. Și e destul de interesant. M-am uitat la câteva tutoriale cum să joc jocul ăsta, că am încercat să joc jocul ăsta, doar că nu l-am înțeles cum să mă joc. Și dacă vă place acest videoclip, nu uitați să dați like, share, subscribe, ce vreți voi acolo. Ideea e că nu știu ce pot să craftezi asta. Fishing rod. Ce-s? Mamă, de că să mă mâncau și acum. Da, aparent trebuie să iei iteme de pe apă și să zicem că le craftezi în diferite chestii. Uite, asta e plastic bloc bun, sănătos. Uite, fertilizator, frumos, place, bun. Luăm. Băgăm aici la marfă. Să apropiem mai și bărcuța. Chiar foarte mișto bărcuța asta. Mai ales că doar trebuie să o lovești ca să te miști cu ea. Dar știam că pe raft nu trebuie să împingi barca, ci să o manevrezi cu ceva, habar n-am. Da, e ceva motor, ceva, nu știu. Gasolină, avem o grămadă. Templantuți, aici avem circuit. Deci am what the fuck? Interesant. Ok, rici de output, stai acolo. Uite, hai să ne luăm și ale de acolo, că-s bune. Dar de ce nu? E marfă, bine. Am trebuie un fertilizator. Da, pace. Băgăm. Bun. Să mă împingi la o distanță de asta nesimțită ca să o iei. Așa, bam. Da, deci trebuie să o lovești aparent din spate să primești mai multă viteză. Ok. Putul nou, hai să iau și asta. Da, în raft erau niște rechine, aici nu e. Foarte ciudat. O să luăm și aia. De fapt nu, că cum au nimic, că e destul. Ce e acolo? Ce am mare acolo? Fac? Boxul ce este? Opa. Cărit. Gata, mă, gata. Și asta tot. Mamă, mamă, frate. E bun. Foai de cap nu întâlnit. Bun. Vorbim scrap. Mamă, frate, câte am. Ok. Nu știu dacă pot să mai craftez niște de-astea. Yes. Da, cu acesta. Raflor 2. Nu, atât am mult. Trebuie unde asta să mai mă alogez puțin și e bun, hai. Continuăm aventura noastră spre locușorul ăla. Am făcut departe. Trebuie și pot să de aici. Aceasta română.
Bun, ăsta. Luăm și lemnul. Să craftăm. Yes. Două! Eu n-am pus două. Dai bun. Uite, hai să punem și noi asta aici. Și încă unul aici, perfect. Să ne mai lărgim așa puțin cu bază. Bar, ce-o fi asta? Opa! Nu sunt. Sunt curios dacă pe insulele astea găsești ceva. Hai la 1. Dar tehnic trebuie să găsești că... Uite acolo, nu am pus. Drept. Gata, bun, jos. Uite, aia, cool, ce e? E aici, pe aici? Și-am căzut, frate. Mie mi se pare că nu este absolut de folos. Aici. Hai. Nu. Nu, tu video. Da, stai așa. First. Hei. Asta. Pa. E bun. Cum craftez eu două de alea? Două, nu? Da, două. Scrap metal wood. De unde iau eu scrap metal wood? De unde iau metal? Hello? Dar ce două? Da, cum craftezi tu astea? Metal, dar unde găsești tu metal? Habar n-am. Nu avem. Eu de asta ce mai am nevoie e niște scrap metal, dar nu știu unde e, unde găsesc. Te găsesc pe acolo, pe la baze de astea. Ia, hai să ne luptăm. Sau poate găsim prin apă niște metal. Da, nu noroc că nu cred. Opa, se înserează. E grav. Pe mai mult. Și da, bam. Foarte bun. Mergem. Hai, de ce sunt astea albe? Da, contează. Păi da, hai acolo să vedem. Că mi se pare că e bun și acolo ceva. Trebuie să mai luăm și astea fertilizatoarele. Sunt și aproape de outpost-ul ăla. Foarte tare. E bun. Dar prima dată vreau să merg acolo. Văd de acolo ceva bun. Simt eu așa. Am presimțire. Metal? E lemn. Nu? Da, e lemn. Lemn cu plastic. De ce plastic are culoarea asta? Abar nu. Hei, căzui. Da. Hai, în continuă. Nu le mai iau că am de asta. Doar să văd dacă găsești metal pe aici. Să văd dacă găsesc metal. Ce este? Lemn. Bă, da, hai că... E sunic. E ca un nisipa night. Pe cât e mă ceasul? Raftat. Ăștia până zice. Da, aici spune că nu sunt mobi de ea. Roboțitul de ea caca. Fac, mă auzi tu. Împingem barca și
când ies, da. Îi dăm. Ce aici? Oh, shit, mai e ceva acolo. Uite că e. Pune că e bun. Bun, băi, bun. Hai, pus. Hai de mă, tată. Dar nu vreau să eu mor cu ăștia. Poate mă moară pe mine, mă încălcur. Doar unul. Mamă, cât damage mi-a dat asta! Mamă, tată! Mă! Urâtule! Mamă, frate, sunt low. Nu, tată! Mamă! Foai de capul meu cum i-a luat, dacă avem și ce, avem bun, da, e bun. Foai de capul meu cum i-a luat. N-am mâncare deloc, doar asta. Dă coci. E bun. Foai de capul meu cum mi-a dat asta. Stau așa? Mamă, frate, dacă nu mi-ar... Ar mai da mine, marș mă înapoi acolo. Uite-mă înapoi. Ia dă-mi ajut, hai, da, bă, hai, că nu-mi pasă mie de hangarul tău. Și mă și culc. Uite-mă. Așa. Dă-mi ăsta. O, ce aveam, repede. Bă, dacă am pierdut câteva chestii. Nu știam așa o presimțire. Dar nu cred că am pierdut nimic, hai, bă. Hai. Nu pui la jugul ăsta. Hai, mă, știanim, bă. Bă, iatele, bă. Bă, că te sparg acum. Mamă, frate, mamă, cât damage îmi dă ăsta. Pe mâncața și numai. Nu, e cu unul. Tate, mersi. Și 20 de bloculeți. E bun. Să facem de la de apă. Eu zic că e bun. Ai, nu pot să folosesc chestia asta. Bă, da. Dă-mă, mă, dă-mă. Mamă, ce combo bun. Mamă, să iau numai apă. Îi dau, mă, tată, îi dau. Mamă, ce bun e chestia asta. Deci nu degeaba le-am luat. Le-am craftat. Marș, mă, de aici. Ieși. Vede, mine. Mori, așa. Așa, acasă. Ieși, mă, de aici. Bă, da, mi-e foame. Ce fac? Bă, n-am mâncare la mine. Bă, poate găsesc și eu pe aici. Repede. Da, ceva să mănânc. E bun. Ok. Nu-mi pas. Nu sunt depresiv. Și-o pe ce bun. Hei! Da, coci. Da, mă, că bun. Ceva ești nimic. Nimic. Nici ceva, nimic. Așa? Nimic. Mamă, puteți mă și mai sus. Foai de cornă. Spiciunea a devenit ceva non-ok. Da. Lasă-mă. Da. E bun,
Ce tâmpită-s. Nu mi-a luat deloc mult. Ok, deci pot să mă risc să mă arunc în apă, e ok. E bun. Uite nou. Hai să băgăm niște de ăsta. Să nu mai moară. Să iau niște apiță. Și acolo dăm ăștia. Și dăm. Dăm la outpost. Da, tată, vezi. Îi dăm cât se poate. Da, dar chiar e să craftez ăla de apă. Da, fac. Apare, nu avem nevoie de ele. Scrap gas engine. Pentru ce am nevoie de așa ceva? Nu înțeleg. Aia nu contează. Un minut, frate, un minut. Wow. Până atunci hai să fac și astea. Nu fac două. Hai, dă-i tată, dă-i. Și sunt curios cum pot să plantez chestii. Space Ranger Outpost. Foarte interesant, numele. Ideea e că avem multă căsuri. Bun. Sănătos. Se cade și să. Hai că am ajuns. Cred. Da. Ce este nu știu. Până că prin multe viteze. Cred. Da. Da, și chiar am sunat acolo. Dăm aici. De cât îmi filmez ca să știu că... Ok. Bun, să vedem nici așa. A, da, chiar ai cum să fac, să face și asta. Da, chiar nu, hai să vedem unde pot să-l pun. Aici? Oh! Ești mă! Marci mă înapoi, mai bine. Marci mă spre de jugul ăsta mic. Aha, ok, deci pot să de asta să-mi fac apă curată de parcan. Deja. Nu știu de asta să... Îi ud pe jugușii ăștia mici. Să ne putem să uităm. Ce-i e? Ce ești mă față așa? Opa, ia. Opa, te iubim, bă. Doamne. Nu mor. Nu vreau eu să mor primul. Cam plecat. Nu mai stau. M-a văzut. Fuck, m-a văzut, da. Cred. Shit. Unde-mi pus mă barca aia? Ceva m-a supărat. Vedem. Bă, ce văd mâncare, n-am mâncat. Bă, să iau niște suculețe de-astea. Chiar așa. Să mă iau suculeț de-asta, spre acolo de nu știu. Îi dăm și am fugit. Some shade gives you others retained energy for all humans. Ia-mă de aici. Hey! What the fuck? De chestii? Dă coaci. Dă-le și pe asta. Nicu are power. Hei, apă. Nicu are power. Bravo, tată, de unde să am putere? Să mor că am văzut baterie.
picioare. Mamă, e unul mai sus, așa. Dar e unul blocat. Mamă, ce bine. Mori în pace. Mori în pace, tată. Mori în pace. Pace, frate, care era blocat acolo, era... Mai puțin și plângea. Ia, mă, aici. Nu, baterie, unde găsesc cu bateria aia? Aaaa, gata. Unde găsesc eu bateria? Hai să mă uit. Foarte tare aici. Asta e destul de mișto. Asta e keep out. Pupi. Asta e keep out. Hei. L-aud. Știu că l-aud. Deci. Bateria. Bă, uite cum stă. Deci puteam efectiv să-l văd. Marș! Mare, mă! Mamă, frate! Uite cap. Bun, uite că am găsit și bateria. Ceva bun. Nimic. Uite. Îmi trebuie boxe de alea. Uite chestiuțe, frate. Să băgăm baterie aici, unde baterie? Uite, bagă. Wow. Ooo, resipiuri. Frumos. Nu vreau. De ce am nevoie de așa ceva? Întrebare întrebătoare. Uite, nu se vede cum. Aha, deci e vorba despre... Hai să explic. E vorba că ăștia Hey-Bots-uri au stricat antena asta și eu trebuie să construiesc cel mai probabil o antenă. Nu de asta așa. O antenă ca să pot să trimit nu știu ce radiouri. Signal, nu știu. Și ca să-mi fac wood-uri mai bun, îmi trebuie un crafting station mai bun. La uitat și unde găsesc eu crafting bench? Nu știu. Lightweight, what the fuck, de ce arată așa ciudat asta? Ca un d-ăsta așa. Ah, what the fuck, nu trebuie un d-ăsta și am și terminat de la chestiile. Foarte mișto. Deci mai trebuie să mai găsesc un de la care are... care poate să-mi dea mie un component kit. Uite că pot să mă duc acolo, găsesc cu de-aia, urâții și dau. Dar cred că o să închei și videoclipul pe astăzi. Cred că am făcut destul chestii. Hai să mergem repede să punem astea și terminăm. Build a craft, bă, da, mă. Asta îmi cerea mie. Uite așa, punem asta aici. Punem apă aici. Da, chiar hai să ne organizăm puțin. Și după ok, video. Uite așa frumos. Astea, unde pot să le punem? Lateral. E prea grea, mă. Prea grea. N-am ce fac cu asta. Poate că astea, poate. Nu se știe. Punem și ăsta aici. Să beau culețul magic. Hai,
curățul magic. Și cam atâta. Deci da, dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să like, share, subscribe, faceți și vedeți acolo. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!